Ok, deci salutare tuturor, Bălan, iar astăzi am un episod mai special. În această zi o să vă prezint Windows 10, prima versiune. Este prima oară și pentru mine când filmez acest episod și când revistez vechea versiune de Windows, așa că pot să fie o experiență cât mai unică. Ok, toate fiind spuse, o să revenim când intru în mașina virtuală. Am intrat acum în mașina virtuală și o să dăm create pe New Virtual Machine. Instalăm sistemul de operare mai târziu, Windows 10. O să refac eu locația și revenim când am făcut locația. Bun, deci locația am salvat-o în D. O să punem aici 100 de giga în loc de 60 și cam asta ar fi. Acum la custom setting o să punem 4 giga RAM și 2 core-uri. Iar acum putem să închidem meniul. Bun, odată ce am închis să-i dăm finish. Iar acum o să ne apară mașina virtuală aici și la setări o să selectăm de pe desktop imaginea ISO pe care o avem chiar aici. Ok, am selectat acum totul și îi dăm ok. Iar acum o să pornim mașina virtuală și revenim din interiorul ei. Deci mașina virtuală a pornit. Puteți să vedeți meniul Windows și meniul de instalare. Avem aici meniul vechi de instalare, ceea ce este am un sentiment foarte ciudat, deoarece eu am mai făcut instalarea asta, doar că la o altă versiune, nu chiar la prima. Îi dăm next aici, install now, iar acum o să înceapă setup-ul. Nu o să introducem cheia, deoarece nu avem încă una. O să-i dăm skip la această fază. Vrem Windows 10 Pro, pentru că vreau să vă prezint absolut tot ce pare prima versiune de Windows. Acceptăm termenii și condițiile. O să instalăm pe primul drive, deoarece altă opțiune nu avem. Iar acum o să revenim în momentul în care s-a terminat de instalat Windows-ul. Se pare că acum trebuie să dăm restart la sistem. O să-i dăm restart. O să te apară meniul Windows și la fel ne vedem când intrăm în următorul proces de instalare Windows. După 5 minute partea cu locul Windows s-a dus și acum o să zicem că nu vrem să introducem program key-ul și o să folosim setările lui. Iar acum va trebui să treacă just a momentul și o să ne bage în Windows din câte știu eu. Ne apare acum și interfața clasică de Windows 10 cu aceste titluri foarte interesante. Și cum am spus, după acestea ar trebui să putem utiliza Windows-ul. Din păcate mai trebuie să mai facem încă câteva setări aici. Și o să uităm că eu am acest computer și a trebuit să mai apară ceva. Da, contul din fericire, pe prima versiune de Windows putem să anulăm partea cu contul de Microsoft și pur și simplu să ne scriem noi un nume și pe alta, nici parola nu aș vrea să pun. Iar acum să vedem dacă ne mai apare ceva. Iarăși acest meniu fabulos. Deci, cred că de data aceasta o să intrăm și noi în Windows până la urmă. Și da, e bine, am intrat în Windows, în final. Vedem aici că ne întreabă dacă vrem să dăm public network-ul, o să dăm yes deocamdată. Și foarte repede trebuie să opresc OneDrive-ul acum. Deci OneDrive-ul a fost oprit cu succes, l-am dat pur și simplu close. Trebuie un task manager și bine, procesorul e cam utilizat. Dar memoria e destul de ok, așa că hai să nu mai ocupăm de asta și să intrăm direct în Windows. Bun, deci mai întâi, bineînțeles, rezoluția o să fie rezolvată. Avem vechiul meniu de setări, foarte simplist. O să intrăm în secțiunea avansată și ne selectăm rezoluția 1920 pe 1080. Acum totul se vede mai bine și sper că și voi o să vedeți mult mai bine decât atâta. Și hai să explorăm ce are de oferit Windows-ul. În primul rând, vechiul meniu de start, adică în partea aceasta avem Most Used și avem un shortcut către File Explorer chiar. Și meniul de All Apps nu apare chiar lângă și avem un buton special pentru el. Iar iconițele astea văd că deocamdată nu se mișcă, nu știu dacă e de la mine sau dacă pur și simplu nu se mișcau ele. Microsoft Store-ul, hai să vedem și el, dacă merge, dar din păcate nu e o versiune foarte veche a lui Microsoft Store. Dar totuși ar fi fost interesant să văd cum arată Microsoft Store-ul la acest punct în timp. Vechiul Edge, să vedem și el cum arată. Și wow, da. Bine, aceasta este o pagină de update pentru nou Edge, dar nu vreau deocamdată. Ironia este că Edge-ul ăsta, nu știu, mi-a apărut aici încă o de asta, nu vreau, mersi. Deci, ce vreau să zic, ironia este că
Edge-ul era foarte hate-uit înainte, dar acum e bazat pe Chrome oricum, nu e cel mai bun browser aici din lume, dar e mult mai bun ca versiunea aceasta. Dar totuși mi se pare foarte nostalgic să intru din nou pe acest Edge și să navighez pe el. Dar acum eu aș mai întâi să instalăm Chrome. Am descărcat executabilul de la Chrome cu succes. Acum o să rulăm și vedem dacă merge. Bineînțeles, Chrome-ul a fost instalat cu succes. Acum va trebui doar să-l punem pe taskbar și îl tragem undeva aici. Ok? Hai să-l și deschidem. O să-l setăm ca default, desigur. Avem meniul acesta de aplicații din fericire. La Windows 11 am văzut că l-au scos, nu înțeleg ce, dar da, a fost decizia lor. Bine, deci Chrome-ul merge conform planului. O să-l închidem încă o dată. Poate o să facem alte episoade pe viitor din Chrome. Ce aș vrea să mai văd ar fi meniul de search, care încă conține Cortana, spre surprinderea mea. Bine, fa trebuie să fie surprins, deoarece înainte ei chiar promovau serviciul ăsta Cortana. Dar ce mai avem pe aici? Apps? Să căutăm doar în aplicații. Avem o grămadă de chestii vechi. Ia asta că am văzut ceva interesant. Aici la apps, după ce am ținut puțin, mi-a apărut o chestie. Da, aici, My Stuff. Ce e asta? Să preferăm în locurile noastre. Ok. Hai să vedem și alt lucru. Meniul de notificări e ca și acum, dar avem mai puține opțiuni aici, din câte observ. Forumul clasic. Interfața de network la fel. Nu s-a schimbat prea multe. Noi avem widget-urile, bineînțeles. Și practic, da, e într-un fel înapoiat. Acum, chestia care mi s-a părut interesantă e că Windows-ul ăsta nu consumă foarte mult, adică doar 1,2 GB de memorie, în condițiile în care Windows-ul meu consumă vreo cel puțin 3 mereu, ultima versiune. Și procesorii doar pe la vreo 10% în mod normal. Și bine, asta e și mașină virtuală, și de-aia consumă mai mult. Și la al meu e la vreo 30, e 50% minim mereu. Deci, până acum chiar îmi place versiunea asta veche. Și că lucru care m-a impresionat e că sistemul are doar 10,6 GB, adică și e versiunea Pro, nu e cea Home. Adică cea Home mă aștept să ai vreo 8 GB sau ceva în genul. În condițiile în care acum versiunea Pro are vreo 50 de giga, cred. Adică versiunea Home are 40 la mine. Și doar ea, gen, când am reinstalat Windows-ul, 40 de giga mi ocupa, ceea ce e extrem de mult. Altceva ce aș mai vrea să fac este să-l activez, așa că o să dau un fast forward până când ajung la momentul în care îl activez. Am luat repede câteva comenzi și le-am băgat de pe Google, mi-a luat vreo 30 de secunde. Acum când intru în setări, da, nu mai apare acel meniu de activare, așa că totul trebuie să fie ok. Nu o să intru în meniu de update și securitate acum, pentru că nu vreau să-i dau update, vreau să rămân la prima versiune, să zic așa. Avem doar 9 iconițe, ceea ce e destul de ciudat. Aici la fel, destul de puține opțiuni comparativ cu cele din ziua de azi. La personalizare nu cred că avem foarte multe, adică doar background-ul, altă culoare, ceea ce nu aș vrea. Astea de făcut transparent încă sunt, pe surprinderea mea. Și ceea ce căutam eu la desktop icons, temele văd că nu există momentan. Aș vrea să spun My Computer, de fapt this PC, mă rog, aici. Stai să share și Chrome eventual. Iar acum, după cum bine vedeți, am intrat și în acest meniu de this PC. Și avem 2015 Microsoft Corporation, 4 GB RAM și tot ce am pus eu acolo e pe aici, până cele două procesoare. Așa că, da, cam acesta a fost videoclipul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like, iar noi o să ne auzim data viitoare cu un alt videoclip despre calculatoare. La revedere!